Dragi copii, dragi părinți, colegi cadre didactice, personal didactic și nu în ultimul rând invitații noștri. Ne-am adunat astăzi pentru a deschide anul școlar 2024-2025 și suntem români și vă invit împreună să intonăm imnul țării noastre. Astăzi, marea plăcere ca voi, dragi copii, alături de părinți și colegii cadre didactice, să avem autoritățile, ca în fiecare an, poate anul ăsta mai mult decât oricând. Și nu întâmplător, pentru că începutul anului școlar coincide cu o intrare într-o școală aparent veche și totuși nouă. Dați voie, împreună cu domnul primar, simbolic, să tăiem paprika inaugurală pentru spațiul nou în care vom pătrunde. Bun, cu rezultate, pace și armonie, așa cum am văzut și la biserică, îndemnul care sper să fie primit de sufletele noastre și înțelegerea între autorități, cum a fost în fiecare an, să fie în permanent cu noi. Avem astăzi alături primăria, unde a reprezentat domnul primar Luca Ștefa și domnul viceprimar, nu-l văd. Veniți în față, domnul viceprimar Antonică Ștefan. Părintele Lucian, și mulțumim că este alături de noi să binecuvinteze intrarea noastră la clase. Autoritățile poliției, domnul bucătaru, șef de post la noi în localitate, dar și consilieri locali stau în umbră, mulțumim că ați venit. Alături de reprezentanții societății, și o să vorbim mai târziu, care au colaborat cu noi extraordinar și cărora am cer scuze că de multe ori am plâns fără sfârșit. Mulțumesc frumos! Rugăm pe domnul primar să ne adreseze două cuvinte. Bună dimineața, vă spun și eu. Stimate cadre didactice, dragi elevi și părinți, astăzi ne aflăm la începutul unui an școlar 2024. 2025, un moment plin de emoție și speranță, atât pentru cei mici care pășesc pentru prima dată pragul școlii, cât și pentru cei care continuă acest drum frumos al cunoașterii. Împreună cu echipa Consiliului Local am depus eforturi considerabile pentru a asigura condiții cât mai bune școlilor necesare pentru a sprijini cadrele didactice și pentru a asigura elevilor accesul la resursele necesare unei educații de calitate. Investițiile în modernizarea infrastructurii școlare, în dotarea cu echipamente moderne și proiecte educaționale,
vor continua să fie o prioritate pentru noi. Dragi profesori, voi sunteți cei care îndrumați și inspirați tinerii în această călătorie. Munca voastră, devotamentul și pasiunea pe care le puneți zi de zi în educația lor sunt neprețuite. Vă mulțumim pentru tot ceea ce faceți, pentru că sunteți modele de urmat și pentru că formați generații viitoare. Dragi elevi, vă încurajez să priviți acest an cu entuziasm, să fiți curajoși și deschiși la tot ceea ce vă oferă școala. Munca, perseverența și dorința de a învăța sunt cheile succesului, iar noi, alături de profesorii voștri și familiile voastre, vom fi mereu aici să vă susținem. Nu în ultimul rând, vreau să mulțumesc părinților care au un rol esențial în educația copiilor. Implicarea voastră face o mare diferență și sunt convins că împreună vom putea crea un mediu educațional propice pentru fiecare elev să atingă potențialul maxim. Închei urându-vă tuturor un an școlar plin de realizări, cu multe succese și bucurii. Mult succes și Doamne ajută! Doamne ajută, domnul primar! Mă rugăm pe domnul Șerghe Costu Bucătaru. Bună dimineața! Cum v-am obișnuit, vă voi transmite un mesaj din partea Ministerului Afacerilor de Interne. Doamnelor și domnilor, dragi copii, acum la început de an școlar, Ministerul Afacerilor de Interne reiterează importanța siguranței elevilor și a cadrelor didactice, o prioritate absolută pentru toate efectivele și instituțiile care au atribuții în acest sens. Viitorul nostru ca națiune va fi modelat de felul în care le inspirăm tinerilor respectul față de valorile naționale, responsabilitatea, atașamentul față de comunitate și dezvoltarea în spiritul legii. Prioritatea noastră a angajaților MEAI este să oferim tinerii generații un mediu sigur, unde fiecare elev se simtă în siguranță și fără teama unor pericole sau riscuri. Acțiunile noastre de prevenire a comportamentelor antisociale vor fi desfășurate în mod constant în proximitatea unităților de învățământ, cu scopul de a asigura un climat de siguranță pentru toți elevii și personalul didactic. Echipele noastre, formate din poliție și jandarmi, vor monitoriza și interveni zilnic pentru a preveni orice situație care ar putea pune în pericol sau afecta climatul de ordine și siguranță publică din zona sau în incita tuturor unităților școlare. Implementăm strategii flexibile și eficiente pentru a răspunde prompt la orice provocări, garantând astfel un climat de siguranță în școli. Dragi copii, noi polițiștii, jandarmi, pompieri suntem prietenii voștri. Apelați la noi de fiecare dată când aveți nevoie. Stați departe de pericole, nu sprijiniți și nu încurajați agresarea unor dintre colegi și nu cădeți în plasa tentațiilor, oricât de ofertante ar fi acestea. Un an școlar minunat vă doresc! Vă mulțumesc și știm că vă avem aproape oricând avem nevoie. Dragi copii, este o festivitate și rugămintea mea ar fi să ne ascultăm unii pe alții. Acum este rândul nostru să vorbim, va fi și rândul vostru să vorbiți. Și aș începe așa. Un an școlar nou începe azi, într-o zi specială, cu aspect de vară și miros îmbietor de toamnă. Un nou debut de școală, în același spațiu, dar într-un alt ambient. Sperăm surprinzător și cântător în aceeași măsură pentru voi, dragi elevi, dar și pentru părinții voștri. Da, școala a îmbrăcat o haină nouă, a standardelor înalte de conform și optimizarea procesului educațional, ceea ce deschide calea speranței unui an școlar 2024-2025 de excepție, încărcat de reușite, achiziții de durată și performanțe la toate nivelurile de studiu. Și pentru că vorbim de performanțe, este bine să gândim anul școlar care începe acum ca o continuare și o dezvoltare a ceea ce a însemnat anul școlar anterior pentru noi, elevi și cadre didactice, și anume rezultate deosebite la concursul școlare, atât la nivel județean cât și regional pentru învățământul primar, premii și distinții județene și naționale pentru învățământul gimnazial, remarcându-se în mod deosebit religia la nivel diocezan, chimia la nivel național, dar și rezultatul remarcabil la evaluarea națională la clasa 8-a, cu un procent de probabilitate de 70%,
dând și cea mai mare medie pe județ, la nivel rural, media 10 la matematică, per total 9,82. Dovadă că în școala noastră se muncește cu adevărat, că elevii primesc bagajul necesar de cunoștințe pentru o formare corespunzătoare, stau și rezultatele cadrelor didactice la evaluările expertizate. Aceasta este garanția reușitei, când munca individuală a elevului se împletește armonios cu dăruirea cadrului didactic. Vorbeam de haina nouă pe care școala noastră a îmbrăcat-o și sperăm să vă bucurați de aspectul exterior pentru început. Dar de amenajarea fiecarei clase este momentul să mulțumim cadrelor didactice care au reușit în câteva zile să însuflețească interiorul școlii, pregătind astfel emoțional momentul conexiunii cu știința, cu educația de calitate. Mulțumim tuturor celor care au dat concursul Faptelor Frumoase în numele educației. O mulțumire specială aduc personalului nedidactic, cât și unui grup restrâns de voluntari care în timp record au reușit chiar și cu prețul epuizării să facă funcțional spațiul școlii. Mă înclin în fața voastră, dragi colegi. Despre amenajarea momentului festiv, mulțumesc colegilor, învățători și profesori care au încercat ca fiecare dată astăzi să pară altfel. Dar cine sunt vinovații cadrului deosebit în care vom funcționa? Și primul vinovat, așa cum este de așteptat, este primul om al comunii, domnul primar Ștefan Lucar. Dorința de a avea o școală comparabilă cu oricare altă țară, o altă școală din țară și nu numai, îi aparține în totalitate. Mulțumim pe această cale pentru grija, dăruirea și susținerea pe care ni le acordă, asigurându-l la rândul nostru că ne străduim să păstrăm traiectoria ascendentă a evoluției noastre ca elevi, cadre didactice și membri ai comunității adjudem. Și implicarea domnului primar pentru școala noastră nu se oprește doar la clădirea și funcționarea acesteia la cote înalte. Urmează în cel mai scurt timp dotarea școlii cu mobilier nou și echipament IT. Al doilea erou al basmului nostru, dar nu pe locul 2, este domnul Mihoi Chiosif, antreprenor al firmei SECE Milar Construct. Cu o echipă impresionantă ca număr și profesionalism, sub coordonarea domnului Mihai Roca, într-un timp extrem de scurt, 2 luni, și printr-un efort susținut zi lumină, 6 din 7 zile, lucrarea a fost finalizată ca primăgie la începutul lunii septembrie, făcând astfel posibil să nu decalăm începutul școlii, să asigurăm suportul emoțional favorabil necesar elevilor și familiilor acestora. Și iată că scepticul concept TV, Visuri la Cheie, a prins viață în perimetrul școlii noastre. Și cum nimic nu este întâmplător, toate cele menționate mai sus au un numitor comun. Școala Adjudeni. Atât domnul primar, domnul Mihoc, domnul Roca, cât și mare parte a personalului implicat în lucrări, au fost elevii școlii noastre. Domnilor, sunteți modele pentru elevii noștri de dezvoltare, de profesionalism, de creativitate, de dăruire, de responsabilitate, cedați ecou proverbului, omul sfințește locul. Și de aceea, în semn de recunoștință și dovada faptului că rămâneți în inima noastră ca cei care au scris actul renașterii școlii Adjudeni, vă rugăm să ne păstrați în amintirea unei vieri fierbinți 2024, un final călduros. Vă mulțumim! Spuneam că a fost o vară fierbinte. Am surprins câteva imagini pe acest panou, ceea ce însemna școala anterior doar o singură poză, ceea ce ați făcut dumneavoastră, cu echipa dumneavoastră, cu sprijinul domnului primar și sub atenta monitorizare, am surprins pe aceste imagini. A vrut să fie o surpriză, dar surpriza a fost voalată. Și atunci ne-am gândit la altă variantă, să vă rugăm să ne păstrați în amintire, în gânduri, în intenții, așa cum ați făcut-o și până acum. Am creat un banner
pentru cei din spate care au fost toată vara alături de mine, pentru toți care au pus idee, mână, fapt, am realizat un banner pe care vă rog să-l păstrați tot timpul atunci când ați uitat că școala Ciudeni a intrat în normalitate. Vă rugăm, chiar vă rugăm să aplaudați, așa cum vă spuneam, omul sfințește locul și când acest lucru se întâmplă în școala Ciudeni, uitați-vă, vă rog, cum arată școala și o să vă rog să intrați și în interior să vedeți cum arată. Vă mulțumim încă o dată și vă dorim putere de muncă și rămâneți aproape de noi. Și ar fi praf. Bună ziua! Vă rog să-mi permiteți, ne-a făcut o surpriză, doamne director, ca în numele colegilor, ale elevilor, să-i mulțumim pentru energia depusă și pentru munca pe care a depus-o toată vara aici la școală. Și vreau să mă folosesc de cuvintele care sunt aici pe panou: implicare, curaj, muncă, consecvență și mai ales determinare, pe care doamna director le-a depus și alături de autoritățile locale și de domnul constructor de-a lungul întregii veri. Vreau să-i urez sănătate, să ne urăm cu toții un an nou școlar plin de succese și vouă, dragi elevi, la fel multe succese și să egalăm măcar performanțele de anul trecut. Vă urez un an școlar minunat și plin de succese. Iar dumneavoastră, doamna director, vă rog să primiți aceste flori ca un semn de recunoștință din partea colegilor noastre și din partea tuturor cadrelor didactice. Un an bun școlar! Da, mulțumesc frumos, foarte frumoasă surpriză, mai ales că acest galben al florilor se armonizează foarte frumos cu jocul de culoare pe care ne-a oferit domnul Mihoc. Vă mulțumesc, dragi colegi și copii care sunteți în spatele colegilor. Da, n-a fost un an, n-a fost o vară frumoasă, n-a fost o vară ușoară. A fost frumoasă atunci când totul se termină în acest mod. Vă mulțumesc din suflet și vă asigur, cel puțin pentru anul ăsta sau doar pentru anul acesta, vă asigur de o colaborare cât pot eu de bună. Mulțumesc! Acum, dacă v-ați plictisit cu vorbele noastre, multe, dar să știți că au fost din suflet și să știți că m-am străduit să fie punctuale și să fie la obiect. Și aș vrea acum să facem o trecere frumoasă către școală, către clase și să intrăm cu zâmbetul pe buze. Pentru aceste momente care urmează m-a ajutat un grup de colegi coordonate de doamna Gabriela Tancău și căreia îi mulțumesc, pentru că iată anul acesta festivitatea noastră a putut să fie altfel. Vă rog, începem cu doi elevi de la clasa a doua. Vă rog, poftiți în față. E prima zi de toamnă în acest an, când este atâta ferințire în jurul meu. Știi tu, fetiță dragă cu gârdan, ceva poate nu știu eu? Oghinjară, oghinjară, am o veste surioară, azi e prima zi de școală. Zise fata, fială din oglindă și îngărește, o elevă îi zâmbește. Ce se uită așa la mine, uniforma așa de bine, părâi pieptăna frumos? Dar un lucru e curios și o frământă întrebare. În oglindă eu sunt oare, sunt de nerecunoscut, cât de mare am crescut. Chiar de sufletul îi cântă multe gânduri o frământă. Cum e școala? E frumoasă? Câți colegi vom fi în clasă? E ușor să scrii cu cretă?
Unde e cheia cea secretă ce deschide o cetate cu povești nenumărate? Oare n-am uitat nimica? Pot lua și păpușica? Griji, emoții, întrebări, vis, fior și căutări. Le adună frumoșel, le strecoară zănel și pornește cu îndrăzneală și sperant către școală. Multe s-au schimbat de-o vreme, nu mai sunt ca înainte. Cu respect se tratați toate și la cei mari luați aminte. Vă asigur, dragi copii, că vom porni împreună pe un meleac cu bucurii și cu multă voie bună. De la clasa 1. Prima zi de școală, pune mamă în ghiozdan un stilou, o călimară și un măr mai năzdrăvan. Pune 7 ani de acasă, călăuză în calea mea și mă binecuvântează să pricep cu inima. De sub mâna ta cea dreaptă, ce mi-a stat la căpătâi, intru ca în apă caldă, bobocel în clasa 1. Azi e prima zi de școală, bag păpușa la sertar și deschid ca pe o comoară primul meu abecedar. Mulțumim, iată că cei trei copii ne-au amintit că la școală învățăm poezii, învățăm, mă rog, disciplinele matematică, știință, dar să știți că la școală formăm și comportamente. Copiii de la clasele 6, 7, 6, 8, știu că anul trecut în școală, sub atenta grijă a poliției, am încercat să organizăm și noi un cadru sigur, un perimetru al școlii sigur, fără amenințări. Și iată că prin proiectul nostru, proiectul școlii, am instituit gardienii prieteniei, cum vă numiți? Hello! Cum vă numiți? Gardienii prieteniei, da. Așa, deci grupul nostru, Anti-Bullying, a creat... Elevele noastre au gândit versurile unui imn al școlii. Și de data aceasta vrem să-l auziți și voi, copiii noștri știu. Chiar vă rugăm să cântați împreună. Poftiți! Să ne purtăm mereu, sincer.
mulțumim fetelor noastre și îmi doresc ca între grupul, nu numai reprezentatele care au interpretat imnul școlii, vom face ca toți copiii noștri să fie plăcuți, să fie primiți, acceptați, tolerați și într-o armonie perfectă. Și să trecem la ce înseamnă școala. În 2024-2025, dacă vreți să mă ascultați, dacă credeți că este interesant, dacă credeți că ne vă vor lăsi informațiile, o să vă rog să mă și ascultați. Vom funcționa cu 26 de formațiuni de studiu și am să mă refer acum doar la învățământul primar, gimnazial și profesional, pentru că aici suntem noi cei în cauză. Și am să vă spun care sunt coordonatorii de clasă, ca să vă puteți regăsi ușor clasa. Și suntem bucuroși că avem un colectiv în mare parte pe care îl cunoașteți, dar avem și cadre didactice care au venit pentru prima dată în școala noastră. Le urăm bun venit și le asigurăm de cadrul optim de desfășurare a procesului educațional. Și începem cu o nouă colegă la clasa pregătitoare B, doamna Bianca Căpraru. La clasa pregătitoare A, domnul Boboc Lucian. Clasa 1A, doamna învățătoare Bobocană. Clasa 1B, doamna învățătoare Medve și Elisabeta. Clasa 2A, doamna învățătoare Tancău Gabriela. Clasa 2B, doamna Apostolache Alina Apostolache, doamna învățătoare Alina Apostolache, mă scuzați. Clasa 3A, doamna învățătoare Chihalău Cristina. Clasa 3AB, doamna învățătoare Benchea Silvia. Și o altă colegă de-a noastră, dar tot așa cum spuneam, numitorul comun, o fostă elevă de data aceasta a școlii, doamna învățătoare Arcana Mihaela. La clasa 4AB, doamna învățătoare Borș Lidia. Și trecem la următorul nivel, la clasa 5A, doamna dirigintă Loredana Gavril. La clasa 5AB, doamna dirigintă Ghiuzan Gabriela. La clasa 6A, doamna dirigintă Bulai Valerica. Super! La clasa 6AB, doamna dirigintă Bancu Lucreția. La clasa 7A, doamna dirigintă Dumea Angela. La clasa 7AB, doamna dirigintă Chiru Alis. La clasa 8A, domnul diriginte Paraschi Vasile. La clasa 8AB, domnișoara dirigintă Ivan Celera. Ultimii, dar nu cei din urmă. Și la profesional, la celălalt nivel de studiu. La clasa 10-a, pentru că am respirat cu tristețe, clasa 9-a, anul acesta nu există. La clasa 10-a, doamna dirigintă Buzău Cristina. Și la clasa 11-a, doamna dirigintă Radu Simona. Deja pregătim intrarea la clasă și așa cum este bine, prelungim binecuvântarea primită în biserică cu cuvântul de început al părintelui Lucian. Dragi copii, așa cum a spus doamna director, să știți că nu o să fac o nouă predică. Vrem doar acum, împreună, să cerem binecuvântarea Domnului asupra lucrărilor de renovare pe care tocmai ați ascultat și voi cum s-au desfășurat, cât de multă muncă a fost la mijloc și vrem ca Domnul să binecuvânteze școala și lucrările de renovare pe care tocmai s-au încheiat. Ajutorul nostru este în numele Domnului, care a făcut cerul și pământul. Doamne, ascultă rugăciunea noastră, strigarea noastră să ajungă la Tine. Să ne rugăm! Doamne Dumnezeule Atotputernic, tot ce ai creat este bun, nimic nu trebuie să respingem dacă le primim cu recunoștință de la bunătatea Ta. Prin cuvântul Tău și rugăciunea noastră, această școală, copiii care vor învăța în ea, profesorii care îi educă pe acești copii, să fie sfințită.
Noi pe tine te lăudăm și te preamărim. Îți mulțumim pentru puterea și bunătatea ta. Binecuvântează, Doamne, cadrele didactice, copiii și toți cei care își desfășoară activitatea în această școală, pentru ca toți cei care o vor folosi după voința ta să crească în credință, în cunoaștere și să primească ajutor și ocrotire de la tine. Așa te rugăm prin Hristos Domnul nostru. Tatăl nostru, Domnul să fie cu voi. Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amin. Și ca să ne cunoaștem mai ușor, atât în comunitate, dar chiar și la nivelul școlii, desemnim autorităților că la nivelul învățământului primar fiecare clasă și-a făcut uniforma așa cum au hotărât părinții cu cadrul didactic. Iar la clasele de gimnaziu, uniforma școlii noastre este acel tricou polo bloc cu insemnul școlii noastre. Haideți să vă rog să vedem și noi să putem să ne identificăm ca școală în comunitate. Clasa întâi. Pa. Clasa întâi. Să vă vedem uniforma. În aplauzele voastre, dragi copii, să pătrundă clasa întâi să facă parada uniformei. Și doamna învățătoare, foarte frumos. Bravo. Și vă întoarceți. Clasa 1A. Clasa 1A, curaj! Foarte frumoase uniforme, să le vedem și noi, steluțele noastre! Bravo! Clasa 2A. Clasa 2A, uniforma voastră, cu sigla clasei voastre, albinuțele, frumos. A doua B. Aș ruga 2-3 copii să nu venim toată clasa pentru parada uniforme, dacă se poate. Da, clasa a doua B, haideți! Poftiți clasa a doua B, merge până capătul ăla și ne întoarce pe partea cealaltă, clasa a treia. Clasa a treia, avem uniforma? Clasa a treia, poftiți vă rog. Așa, rămân doi copii de la fiecare clasă să se vadă, da, sigur. Clasa a treia B. Clasa 4-a a fost o singură clasă sau despărțit în două, o uniformă reprezentativă de la clasele a 4-a, mulțumesc frumos. Și gimnaziu. Astăzi, peste tot prin țară, sunt emoții de tot felul. Sună, pentru prima oară, anul acesta, clopoțelul. Să fie un an cu succes, clopoțelul să sune totdeauna veselie, a rezultate frumoase, a fericire, a mulțumirea părinților, cadrelor didactice. Și așa cum un an nou începe totdeauna
sub zgomotul clopoțeilor și anul acesta să înceapă vesel la noi și cu anunț de performanță. Mulțumim! Aplauze pentru copiii noștri care au încercat să ne deschidă ușa școlii și acum voi ruga copiii de la clasele a 4-a și a 5-a să formeze podul de flori pentru a putea invita copiii de la clasa pregătitoare să intre la clasă și apoi vom intra cu toți. Timp în care vreau să vă rog, după cei de la clasa pregătitoare vom intra așa cum ne cunoaștem clasele la învățământul primar, iar pentru cei de la învățământul gimnazial, pentru a nu mai face pauza, să venim după ce... Și doamnele educatoare sunt alături de foștilor elevi să-i încurajeze a intra la clasă. Mulțumim! Și după ce și ultimul copil de la clasa pregătitoare a reușit să pășească pragul școlii noastre, rugămintea mea este ca într-o ordine desăvârșită, intrăm pe ușa pe care o știm noi, de-a puțin mai mică, în lateral. După cum ați văzut, școala a fost reabilitată în totalitate printr-un program finanțat de PNRR, cu o sumă de 370.000 de euro, dar nu se oprește aici pentru că avem și o extindere și pentru autorizația ISU, cealaltă parte va fi bugetată de la bugetul local. Este probabil o valoare destul de consistentă, cred că se ajunge undeva în jurul sumei de 2 milioane de lei. Acolo nu este terminat, dar nu va periclita cursul școlar al elevilor, pentru că extinderea este afară și vor lucra de aici încolo. Așa, după cum puteți vedea, școala arată, zic eu, destul de frumos. Mulțumim tuturor celor care s-au implicat, constructorului care și-a dat interesul zi, lumină, chiar cred că și noapte a lucrat pentru a putea ajunge la acest nivel ca școala să nu fie oprită sau să nu putem să începem cursul școlar. Mulțumim tuturor celor care s-au implicat, nu în ultimul rând doamnei director care a pus suflet suficient de mult. Cred că a și obosit lucrând în fiecare zi pe timpul vacanței, dar până la urmă toate s-au terminat cu bine, suntem toți mulțumiți, fericiți și părinții și copiii și vom fi într-o școală elegantă. Nu s-au oprit lucrările aici pentru că vor fi, așa cum a spus doamna director și afară, modernizarea cu mobilier nou și echipamente IT. Ca orice proiect care îl facem, ăsta fiind unul mai important pentru mine, fiind școala în care am învățat, ne-am dat toată silința să finalizăm până pe data din 30 august, cum a promis domnul director, și așa s-a și întâmplat, bineînțeles cu foarte multă muncă și cu foarte mulți muncitori implicați în acest proiect. Da, mulțumim domnului primar pentru că a fost de acord și ne-a sprijinit în tot ce am propus noi să facem ca firmă, în afara proiectului, ca să zicem așa, și doamna director că a fost de acord și ne-a sprijinit în tot ce am vrut să facem ca să arate școala bine. La data de început a școlii avem un efectiv de 470 de copii, 26 de formațiuni de studiu, lucrăm în două schimburi, speranța că vom avea un viitor mai multe săl de clasă, ne sperăm să primim într-un singur schimb. Orice efort pe care îl facem nu este prea mare pentru binele copiilor noștri și vrem să asigurăm și autoritățile că performanța va fi pe măsura efortului dumneavoastră. Mult succes copiilor și profesorilor în noua școlară! Să fie, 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 să
respectul. Și doamnele educatoare sunt alături de foștilor elevi să îi încurajeze a intra la clasă. Mulțumim! Aceea și ultimul copil de la clasa pregătitoare a reușit să pășească pragul școlii noastre. Rugămintea mea este ca într-o ordine desăvârșită intrăm pe ușa pe care o știm noi, dar puțin mai mică.